să vorbim astăzi despre cheia FA. Cheia FA are următoarea formă. Un punct îngroșat pe a doua linie de sus, apoi seamănă cu semnul întrebării și două puncte. La fel ca și cheia sol, care stabilește poziția notei sol pe acest punct întărit, pe linia a doua de jos, cheia FA va stabili nota FA aici, pe linia a doua de sus, și ne referim la sunetele din octava bas superioară, și anume primele sunete care coboară sub do central. Haideți să vedem. Dacă noi am stabilit că aici este nota FA, toate notele sub FA vor merge în spațiu, linie, spațiu, linie. Deci, pe undeva pe aici, nota FA o scriem. Aici va fi nota sol, la, si și do, care este același cu sunetul de sus. Sunt egale între ele ca sunet. Ele pot fi scrise ori în cheia sol, acolo, pe linia ajutătoare de sub portativ, ori în cheia FA, pe linia ajutătoare deasupra portativului. Haideți să coborâm sub FA. Mi, re și do. De ce este nevoie de această cheie? FA. Ea ne va ajuta în scrierea notelor. În primul și în primul rând. De exemplu, dacă vrem să scriem nota si din octava bas superioară, și anume sub do central, vom folosi liniuța ajutătoare la distanță egală de celelalte linii. Iată, deci nota si. Nota la vom coborî pe două liniuțe ajutătoare. Dacă dorim să scriem nota sol, vom păstra cele două liniuțe și o vom scrie sub a doua liniuță ajutătoare. Iată că, dorind să scriem notele tot mai jos, vom avea la un moment dat 3-4 liniuțe și va fi foarte greu pentru ochi să distingă exact ce notă este. Iată de aceea necesitatea folosirii acestei chei, cheia FA, care ne permite să scriem sunetele fără liniuțe ajutătoare, fără prea multe liniuțe. Desigur, dacă dorim să mergem mai sus decât nota do, putem să folosim așa. Liniuța ajutătoare, re. Dar este mult mai ușor să scriem în cheia sol acest re decât să continuăm cu liniuțe ajutătoare. În afară de faptul că scrierea ne obligă să încercăm să vedem sunetele dintr-o privire, să ne dăm seama ce sunete sunt, pentru cei care cântă la pian, de exemplu, cel mai des este folosit acest portativ, acest sistem de două portative, unde mâna stângă cântă în cheia FA, iar mâna dreaptă cântă în cheia sol. Haideți să scriem și ce sunete avem aici. De data asta le vom scrie în scrierea germană, și anume C, D, E, F, G, A, B, C. Deci ar fi do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Acest do și cu acest do este același sunet. La fel acest si cu acesta, la cu acesta, sol cu acesta. Doar că scrierea a fost mult simplificată cu ajutorul acestei chei, cheia FA.